Se apropie sărbătorile și avem nevoie de idei noi pentru deserturile cu care să ne surprindem familia și prietenii. De această dată vă provoc să încercați un cheesecake fără coacere, cu fistic și ciocolată. Dacă tot este acest trend cu fisticul, haideți să profităm de gustul lui și să-l folosim într-un preparat delicios fără coacere. Ingrediente. Pentru bază vom avea nevoie de 200 de grame de fidea pentru cataif, 100 de grame de unt și 150 de grame de cremă de fistic. Pentru cremă vom avea nevoie de o jumătate de litru de frișcă neîndulcită la Dorna cu 35% grăsime, 600 de grame de cremă de brânză, 200 de grame de cremă de fistic, 100 de grame de zahăr și 15 grame de gelatină. Iar pentru glazură vom avea nevoie de 240 de grame de ciocolată cu lapte și 120 de ml de smântână neîndulcită la Dorna cu 35% grăsime. Pentru început voi face baza și va trebui să tai fideaua pentru cataif în bucăți mai mici. Dacă nu doriți să folosiți fidea, puteți folosi foarte bine și biscuiți, 200 de grame de biscuiți măcinați, la fel cu 100 de grame de unt topit. Îi amestecați și aceasta este baza. Eu voi tăia fideaua în bucăți mai mici. În continuare voi pune untul la topit. Iar apoi voi adăuga fideaua pentru cataif și o voi rumeni foarte bine. Când fideaua este gata, cam așa va trebui să arate. Pentru a se păstra crocantă, este foarte important să o rumeniți suficient. Amestecați continuu în ea pentru că nu vreți o fidea arsă. Peste fideaua ușor călduță, voi adăuga crema de fistic. Și voi amesteca foarte bine. Voi pune apoi acest amestec într-o tavă cu diametrul de 23 de cm și o voi presa foarte bine, astfel încât să acopăr toată baza tăvii. După ce am nivelat foarte bine baza, voi pune tava în frigider cât timp mă voi ocupa de cremă. Pentru cremă voi începe cu gelatina, pe care o pun într-un bol mai mare și o voi hidrata cu apă rece. Voi pune aproximativ 100 de ml. Amestec puțin și o voi lăsa să se hidrateze. Când gelatina s-a hidratat, va trebui să arate cam așa. Va fi destul de consistentă. O voi adăuga într-o cratiță. Voi mai pune puțină apă și o voi topi la foc foarte mic cât să se dizolve. Aveți grijă că gelatina nu trebuie să fiarbă. Când lichidul este transparent, asta înseamnă că gelatina s-a topit, deci pot să o iau de pe foc și o las să se răcească, să ajungă la temperatura camerei. În continuare, voi pune crema de brânză într-un bol mai mare și este important să o țineți la frigider și să fie rece. Peste ea voi adăuga crema de fistic și zahărul. Eu nu am o cremă de fistic foarte dulce, așa că mai am nevoie de zahăr. Voi, în funcție de crema de fistic folosită, puteți pune mai mult sau mai puțin zahăr. Apoi va trebui să adaug o jumătate de litru de frișcă neîndulcită la Dorna cu 35% grăsime. După cum bine știți, aceasta este frișca pe care o folosesc și îmi place că este naturală, făcută din smântâna laptelui de vacă, este foarte gustoasă și foarte aromată. Are gustul acela de frișcă, așa cum era pe vremuri. Înainte de a o folosi, țineți cont că această frișcă trebuie să stea la frigider pentru cel puțin 12 ore, recomandat ar fi chiar 24. Trebuie să fie foarte, foarte rece și trebuie foarte bine agitată. Am aici o carafă de jumătate de litru și o voi umple. Voi pune frișca peste restul ingredientelor și cu un mixer voi amesteca foarte bine totul, astfel încât crema să prindă consistență. Va trebui să arate cam ca o frișcă bătută pe jumătate. Când crema a căpătat consistență și arată cam așa, cam ca o frișcă bătută pe jumătate,
Pornesc din nou mixerul și voi adăuga gelatina în fir subțire, puțin câte puțin, amestecând continuu. Țineți cont că gelatina este complet răcită la temperatura camerei. Crema este gata și o pot pune peste bază. O nivelez cu atenție și îmi place că este foarte, foarte fină. Și voi pune tava la frigider pentru cel puțin o jumătate de oră, timp în care mă pot ocupa de glazură. Pentru glazură voi începe prin a măsura 120 de ml de frișcă naturală la Dorna cu 35% grăsime. În caz că vă întrebați, cântarul meu poate cântări și lichide, așa că am aici 12 centilitri, adică 120 de ml. Voi pune frișca într-o cratiță, voi adăuga ciocolata cu lapte și voi topi ciocolata la foc mic, amestecând continuu. Glazura este gata și arată foarte bine, așa că o pot turna peste cheesecake. După ce s-a întărit puțin, voi turna glazura peste prăjitură și o voi nivela cu grijă cât să o răspândesc cât mai uniform. Cheesecake-ul va merge din nou la frigider pentru cel puțin 6 ore, însă cel mai bine este să-l lăsați peste noapte. Cheesecake-ul a stat peste noapte la frigider, așa că am putut să tai o felie, l-am și decorat cu puțin fistic deasupra, însă voi îl puteți decora cu orice doriți. Acest cheesecake este de-a dreptul minunat. Are o bază crocantă, o cremă foarte fină și o glazură delicioasă. Nu necesită coacere, așa că este simplu de făcut și este perfect pentru sărbători. Bineînțeles că voi îl puteți personaliza după cum doriți și puteți adăuga ingredientele voastre preferate. Este pe placul întregii familii și este perfect pentru orice ocazie specială din viața voastră. Sper din suflet să-l încercați și voi și să vă placă. La revedere!